Prefectul a subliniat că fiecare copil așezat astăzi într-o bancă este o victorie și a vorbit despre educație ca despre o infrastructură durabilă care rămâne în picioare mâine. La Câmpul Moldovenesc, subprefectul Bogdan Păstrăv a fost prezent la Colegiul Național Militar Ștefan cel Mare, unde a transmis un mesaj de respect pentru disciplina și excelența acestei instituții de tradiție. Subprefectul Camelia Damian a participat la festivitățile din Pârtești de Sus, Cacica și Solonețul Nou. Fiecare început de an școlar este o pagină nouă, copiii o scriu cu întrebări și descoperiri, profesorii cu răbdare și știință, părinții cu grija care nu obosește, le-a spus aceasta celor prezenți. Instituția prefectului a transmis la nivel general un îndemn pentru întreaga comunitate educațională. Elevii sunt chemați să aibă curaj și răbdare, profesorii primesc recunoștința pentru munca lor, părinții pentru parteneriat, iar personalul nedidactic pentru grija adesea nevăzută, dar simțită de toți. În județul Suceava nimeni nu rămâne în urmă, iar educația rămâne calea prin care fiecare localitate își construiește viitorul, au mai transmis reprezentanții prefecturii.